Salutare tuturor și bine v-am regăsit la revoluția noastră a prosumatorilor, ăștia care încercăm să ne facem energie și să o vindem și altora, sau să o dăm om, sau să facem ce vrem noi cu ea, într-un mod cât mai transparent posibil. Iar astăzi ne revedem cu o cunoștință mai veche, cu Cătălin de la Elogrid. Salut, George! În timp ce împreună cu Asociația Prosumatorilor încercăm să facem pe de o parte legislație și mai multe drepturi pentru prosumatorii care până la urmă țin țara în priză, cum zice domnul Pârșan, împreună cu cei de la Elogrid discutăm despre cum facem din chestia asta un business care să stea în picioare. Pentru că avem nevoie de infrastructură digitală, avem nevoie de soft, avem nevoie de echipamente, adică lucrurile astea nu se întâmplă pur și simplu. Așa e, George. În industria energetică astăzi, digitalizarea aproape lipsește. Când mă refer la digitalizare, mă refer la abilitatea furnizorilor de a accesa date reale din mediul consumatorului. Sunt foarte multe mituri, cum că unii furnizori sau distribuitori ar vrea să folosească acele date în anumite scopuri. În schimb, a colecta acele date este foarte important pentru consumator și pentru toată lumea, pentru că în acel fel noi putem ține rețeaua în balans. Sunt două lucruri diferite aici. Pe de o parte, avem pe domnul Pârșan care vine și spune că de ce ar trebui să aibă furnizorii, distribuitorii, până la urmă, contoare în interiorul instalației mele ca să știe câtă energie mi-am consumat eu din panourile mele fotovoltaice, pentru că s-ar putea ca statul să aibă o idee creață la un moment dat să mă taxeze pentru energia pe care mi-am produs-o singur. Pe de altă parte, tu spui că este necesar să monitorizăm, dar pentru ce? Uite, de exemplu, hai să luăm legea prosumatorului de condominiu, în care oamenii își doresc ca dacă tu ai o instalație la țară să poți să folosești bateria care ai instalat acolo, să poți să o folosești și la apartament. Cu un dispozitiv Yellowbox care colectează date într-adevăr, noi putem face lucrul ăsta ținând cele două imobile în balans. Adică noi putem detecta care e consumul în apartament și să comandăm bateria să scoată exact acea cantitate în rețea. Și atunci, practic, e ca și cum ai sta în aceeași casă la parter sau la etaj, pentru că energia se balansează cu aceste dispozitive. Și asta se întâmplă în timp real. Asta e iarăși foarte bine pentru rețea, pentru că nu creăm imbalans. După cum bine știm, rețeaua nu înmagazinează energie, iar stocarea la nivel în România e destul de delimitată. Și atunci, reușind cu machine learning, AI și cu dispozitive de genul ăsta să putem să balansăm rețeaua, e un lucru foarte benefic pentru absolut toți, distribuitori, furnizori și consumatori. Așadar vorbim de lucruri diferite. Una este ceea ce ar vrea unii furnizori, distribuitori, alta este ce încearcă, spre exemplu, un astfel de integrator, până la urmă, care încearcă să ne ajute pe toți să producem energie la comun, că vorbeam de comunități de energie recent. Dacă nu știi ce este încă o comunitate de energie, dă pauză acestui clip și apasă undeva pe aici sau uite-te la linkul din descriere sau caută pur și simplu Revoluția Comunităților de Energie. Cred că așa i-am spus. Și caută acel clip în care am explicat lucrul ăsta împreună cu instituții și autorități, pentru că în sfârșit avem legislație care, slavă Domnului, ne permite nouă prosumatorilor, adică cei care produc și vând energie, produc mai mult decât consumă, să poată să se asocieze în aceste comunități de energie. Și pentru a crea comunități, așadar avem nevoie de această tehnologie. Da, ca să-ți dau un exemplu, ce oprește momentan comunitățile de energie este procesul prin care se calculează facturile. Adică eu, dacă îi dau curent vecinului, din cauza că trece de contorul vecinului, el trebuie să fie taxat cu TVA, cu taxă de distribuție. Și asta este o opreliște foarte mare în crearea comunităților de energie. Iarăși, din punct de vedere informatic, noi ar trebui să izolăm comunitatea și să ne facem singur managementul și a rețelelor. Sigur, plătim un abonament de întreținere la distribuitor, dar ar trebui să ne putem noi în comunitate să ne regularizăm producția și consumul de energie și pe partea financiară, iar ce iese din comunitate să fie înregistrat ca și consum sau ca și export. Iarăși importul și exportul în comunitate să poată să fie tranzacționat pe piața liberă. E foarte important ca să noi ținem prețurile la adevărata lor valoare, să nu fie manipulate de anumiți factori de pe piață și faptul că sunt foarte puțini furnizori și traderi care să țină prețurile în balans. Cu un dispozitiv de genul Elogrid, noi îl putem instala pe ieșirea din comunitate, să zic că e o comună sau ceva, și noi, toți consumatorii, dacă au un Yellowbox, putem să uniformizăm, adică să-i spunem, bun, la ieșire să fii pe 0 și în rest dăm curent doar în comunitatea mea. Și atunci noi suntem practic și off-grid din punctul
punctul respectiv de vedere și suntem și... Stai un pic, deja încep să se întâmple lucruri. Deci, recapitulez pentru cei care încă absorb informația, asta este multă informație de digerat. Suntem în punctul așadar în care avem nevoie să ne echilibrăm ceea ce producem și schimbăm între noi în interiorul comunității, apoi să vedem ce dăm în exterior, dacă vrem să dăm și dacă dăm, cum facem ca lucrul ăsta să se întâmple cuantificat, transparent și facturat corect. Că vom folosi rețeaua. Poate să fie și un venit pentru comunitate. Adică primăriile, de exemplu, au tot timpul terenuri disponibile unde poate fi instalat un mic parc fotovoltaic cu baterii și atunci noi putem să controlăm generarea de energie și momentul în care el merge pe piață și atunci prețul poate să fie un preț bun, cum reușim noi astăzi să obținem pentru clienții noștri. Adică nu îl dăm când e soare și prețul e negativ și atunci plătești o penalizare ca și comunitate de energie, că probabil că o să fii responsabil cu echilibrarea, dar îl dai seara când prețul este foarte bun. Și în felul ăsta poți să aduci și un beneficiu mare, adică scazi valoarea energiei prin faptul că ce vinzi, o vinzi cu un preț mai mare. Ăsta e un lucru care lumea nu-l înțelege încă. Noi mulți ne plângem că crește prețul la energie. În schimb, dacă aplicăm o tactică în care și vindem la un preț bun, per total, costul nostru lunar devine mai mic. Chiar dacă pe kilowatt, în general, în regiunea noastră, prețul la energie crește. Avem nevoie de mai mulți producători de energie în piața asta pentru că producția este concentrată în mâinile câtorva. Și tocmai de aceea prețurile sunt mari și noi, prosumatorii, dacă ne asociem în aceste comunități de energie, putem să reducem prețurile. Asta este prima chestie. Dar tu ai atins o chestie interesantă pe care o atinge destul de des și domnul Pârșan de la Asociația Prosumatorilor și Comunitățile de Energie, care spune că într-o comunitate în care ai un primar, un lider al comunității destoinic, poți identifica un teren, niște acoperișuri unde poți să pui fotovoltaice și un sistem de baterii și poți să produci energia comunității în interiorul acelei comunități, iar surplusul să-l vinzi atunci când e mai scump. Adică ce înseamnă? Să vii atunci când e cererea mare și să ajuți rețeaua cu energia ta care cu siguranță va fi mai ieftină decât energia de la furnizori de echilibrare sau la alți furnizori mai scumpi decât prosumatorii. Da, asta e clar direcția în care ar trebui să ne îndreptăm. Și pe lângă partea de tranzacționare putem să investim în lucruri care sunt global la nivel de comunitate, gen, știu eu, încălzire sau ceva, o mică fabricuță sau, știu, dăm curent la biserica din sat, la magazinul din sat, practic ne autoadministrăm în acea comunitate ca și cum am fi, să zic eu, o zonă sau o mică țărișoară, pentru că putem și atunci dacă Dar de ce ar trebui să vrem chestia asta? Pentru că cu toții ne-am obișnuit că până la urmă curentul iese din perete. De ce ar trebui să ne pese chiar atât de mult de faptul că putem să ne producem energia, să ne o vindem între noi, să ne distribuim între noi, ba chiar să ne întrajutorăm membrii din comunitate care ar putea beneficia de pe urma unui ajutor în energie? Sunt mai multe motive din punctul meu de vedere. În primul rând, transparența. Când te ocupi tu de ele, practic ai vizibilitate și sunt mai puține teorii ale conspirației, mai puține mituri care se întâmplă cu energia respectivă. Doi, partea de securitate. Doamne ferește să se întâmple și la noi ce se întâmplă în Ucraina, dar vedem ce probleme au ei când o fabrică nu mai funcționează. Rămân zeci de mii, sute de mii de oameni. Noi, dacă o ducem la nivel de comunități de energie cu prosumatori care au sisteme, baterii descentralizate, nu neapărat bateriile mari, care sunt și ele bune, ca ca și ca și siguranță, că până la urmă toți avem familie, avem copii, ne interesează mult partea asta de siguranță. Suntem mult mai rezistenți ca și comunitate. Pe de altă parte, eu țin minte când eram mic că erau majoritate centrale de gaz pe cartier, nu pe bloc. Dar toată lumea a vrut centrală de gaz în apartament. De ce? Pentru că vrea el să știe ce se întâmplă cu energia respectivă și să o folosească cum vrea el. Eu așa cred că și la energie și ăsta e un lucru care e bun pentru noi să putem să fim 100% independenți. Da. Așadar, pentru cei care încă aprofundează subiectul, luați această bucată de început ca o clarificare. Încă o dată, mai vedeți și alte clipuri. Poate vedeți și primul episod în care am stat de vorbă cu Cătălin despre proiectul lor, Yellow Grid, care este un proiect așadar comercial, care încearcă să strângă o comunitate de energie. Noi atunci îi spuneam VPP, pentru că asta este termenul tehnic, adică un Virtual Power Plant, adică o fabrică de curent virtuală în care cu toții producem, dar cu niște scule de tehnologie punem curentul la oaltă. Exact. În continuare îi zicem Virtual Power Plant.
Conceptul, cum l-am explicat și data trecută, e foarte simplu. Un sistem solar nu e foarte complicat. Ai panouri, ai un invertor, ai baterii, partea de stocare. Cu un dispozitiv de genul Yellowbox, noi putem să controlăm fluxurile de energie, adică când să-i spunem sistemului să înmagazineze, când să-i spunem să dea în rețea. De ce e foarte important? Ziua în energie are 96 de intervale. Le putem vedea ca 96 de episoade. Foarte mult contează și de la un episod la altul ce facem cu energia. Adică eu dacă îi spun uite, 15 minute acum dă energie în rețea, după aia așteaptă o oră, după aia mai dă 15 minute, în felul ăsta reglăm prețurile. Și în felul ăsta reglăm și, să zic, ziua de vară, în care problema e că toată lumea dă energie când e soarele sus și atunci, într-adevăr, rețeaua are o problemă. În schimb, noi dacă ne coordonăm și avem calupuri de câte 15 minute care le dăm de la clienții noștri, atunci putem să linearizăm și atunci să obținem prețuri mai bune și, bineînțeles, nu supra-solicităm rețeaua. De ce am ales să facem un Yellowbox? Din cauza că am vrut să fim agnostici la marca de invertor. Nu am vrut să fim reprezentanți Huawei sau, știu eu, DE sau altceva. Noi am vrut să avem un dispozitiv care funcționează pe absolut orice invertor. Orice invertor solar care în piață merge cu cutia voastră? Încă nu toate, nu merg toate. Asta e, noi acum deocamdată am integrat pe piața undeva la 5 modele de invertoare. Le-avem pe DE, pe Solis, Solax, Fox, ISS, EcoFlow și acum continuăm cu Victronul și sigur o să mergem și la Huawei și la celelalte invertoare. În schimb, și Fronius, da. Noi am prioritizat invertoarele care merg cu orice marcă de baterie. Sunt unele invertoare care iarăși te blochează să folosești doar bateriile lor. De exemplu, cum e Huawei și Fronius. Okay. Noi am mers pe ceva care încurajează competiția, adică dacă apare o baterie mai bună să o putem schimba, dacă apare un invertor, o marcă de invertor mai eficientă, să o putem schimba. Noi le testăm pe toate în laborator și din cauza asta am ales modelul ăsta ca să putem recomanda ce credem noi că e mai bun. Nu unde primim reduceri sau finanțări. Bun, așa. Eu mă pregătesc așadar să intru și într-o comunitate de energie. Sunt deja producător la 3 locuri de consum. În ciuda insistențelor mele și a solicitărilor pe care le-am întâlnit la furnizorul meu, nu reușesc să-mi fac echilibrare, exact cum spuneai tu mai devreme. Am un excedent major de energie acasă și sunt în deficit aici. Da. Sunt prosumator și aici, dar n-am mai avut unde să mai pun panouri pe casă. Și nu m-am apucat să pun pe iarbă, că vreau să am și un petic de grădină. Cred că este o greșeală să ne acoperim terenurile și grădinile cu panouri fotovoltaice, să stea pe acoperișuri și doar pe terenuri care nu sunt folositoare să punem fotovoltaice. Și atunci aș vrea să-mi folosesc producția de acolo aici. Eu sunt în scenariul ăsta. Hai să vorbim de scenariul ăsta, dar vă promit că vom vorbi și de scenariul de la bloc. Ele sunt legate din punctul nostru de vedere, adică noi chiar ne pregătim să lansăm și stocarea la bloc. De exemplu, și aici ar fi util nu doar să echilibrăm, cum ziceam, și ceea ce e posibil cu Yellowbox-ul, să-ți echilibrăm practic când consumi aici, să-ți tragă din baterie acolo, dar dacă ai și aici o baterie și acolo o baterie, noi putem să transportăm în perioadele în care, să zic, prețul e mare, îți transportăm de dincolo, dar când prețul e mic, ți-l luăm direct de pe piață, pentru că acel curent dacă se consumă sau chiar îl poți valorifica vânzându-l mai târziu. Dar când vine momentul acela când prețul la energie de pe piață chiar va fi suficient de bine liberalizat încât să putem să profităm de lucrul ăsta? Problema nu e cu prețul energiei. Prețul energiei permite lucrul ăsta. Adică, în general, cam în fiecare zi poți să cumperi energie. Acum iar la un pic s-a scumpit la amiaz, dar totuși la amiaz ai un preț de 450-500 de lei pe megawatt și seara, în multe zile, sare peste 1500 de lei. Dar ce ne oprește acum, cum spuneam, e dubla taxare a TVA-ului care se întâmplă, adică faptul că eu îți comand bateria să-ți o încarci, tu trebuie să plătești conform legii taxă de distribuție plus TVA pe energia respectivă, ceea ce nu e corect pe energia care o reinjectăm în rețea. În schimb, lucrurile se mișcă, lumea se mișcă. Ce avea nevoie să schimbe? Uite, noi încercăm să colaborăm și cu cei din Parlament și din instituții. Ce ar fi necesar să se schimbe ca lucrul ăsta să meargă înainte? Uite, noi activăm și în Marea Britanie. Îți spun cum se întâmplă acolo. Acolo, Așa. în Marea Britanie, furnizorii cu acordul omului sau chiar omul poate să-și instaleze contoare certificate. Dacă ți-a instalat un contor certificat, tu poți să folosești citire de pe contor să demonstrezi distribuitorului că
o anumită cantitate de energie ai înmagazinat-o și ai vândut-o ulterior, pentru că sunt contoare... Și să fie taxată... Și atunci, pe energia respectivă, nu mai plătești taxă de distribuție și nu mai plătești TVA. Și asta se întâmplă în Marea Britanie. La noi, toate intervențiile sunt făcute de distribuitori. Eu am vorbit cu ei, este intenție și acolo, doar că sunt organizații mari, companii mari care se mișcă un pic mai greu. Dar nu e treaba lor să reglementeze, asta este treaba ANR. Da. La fel, asta părerea mea, colegile, că sunt mai multe tipuri de legi. Sunt legi care permit și sunt legi care obligă. Hai să luăm exemplu, legea care a fost întoarsă, legea prosumatorului. Din punctul meu de vedere, e o lege care obligă. Obligând cei obligați, bineînțeles că se luptă să nu fie obligați și atunci apar întârzierile respective. În schimb, există cadru legal prin care furnizorii pot plăti la timp prosumatorii. Dacă asta vor. Dacă asta vor, da. Și noi facem lucrul ăsta, adică pe noi nu așteptăm să vină legea ca să facem lucrul ăsta, pentru că legea o permite în ziua de astăzi. Când va veni legea respectivă, îi va obliga și pe ceilalți să facă. Iarăși referitor la asta și scuze că Hai să completăm. Deci, am explicat ce se întâmplă cu mutarea energiei între diferite locuri de consum. Acum eu v-am explicat-o ca să fie ușor de înțeles pe cazul meu. Dar să zicem că același lucru poate să-l facă o comunitate, un grup mai mare de oameni. Poți să ai producția într-un loc și consumul în altul și între ele să plimbe energia în modurile pe care le-ai auzit. Da, același principiu. Având date în timp real despre cum circulă energia, noi putem să ținem în balans comunitățile. Se poate la un moment dat să fie o piață de tranzacționare pentru comunități. Adică comunități, de exemplu, sunt zile în care e ignorat în Transilvania și este soare aici în sud. Să se poată transfera energia între comunități în felul respectiv, pentru că cei din sud o să aibă surplus și cei din nord o să aibă deficit. Și atunci se poate face și un lucru de genul ăsta în care să cuplăm comunitățile din punct de vedere a energiei. Eu mi-aș dori să fie o piață mult mai activă, în care sunt mult mai mulți participanți. Zic sincer, noi când tranzacționăm, să zic, în orele de noapte, nu găsim pe nimeni cu care să tranzacționăm pe anumite piețe de energie. Da, sunt foarte puțini trader, să zic așa, activi în România. Și e păcat că ați avea energie mai ieftină decât, cât ai zis, $1,50 pe kilowatt? Da. Deci s-ar uniformiza. Automat o să fie oricum energia un pic mai scumpă seara pentru că consumul mult mai mare. Evident. Dar se rezolvă problemele, cum ar fi problema balansării, unde prețurile pe balansare sunt foarte mari. Sunt foarte mari datorită... Sofisticate acolo, da. mai greu de explicat. Da. Hai să explicăm ce se întâmplă la bloc, în condominii. La bloc, noi lansăm bateria de bloc. Sunt oameni care pot să-și pună și panouri, raportă acum panourile care sunt AC coupled, adică numai le pui pe balcon și le bagi în priză, iar bateria cu yellow box-ul detectează și îți încarcă bateria cu valoarea respectivă. Iarăși când, să zic așa, e o zi de vară, da? Și prețurile sunt negative și pe PZU și la balansare, noi automat îți încărcăm bateria la bloc gratis, adică tu plătești doar transportul pe energia respectivă. Dacă bateria e bine dimensionată, consum jumătate vin seara, când prețul e de 2000 de lei. Și atunci, practic, poți să ai zile neutre sau chiar în care faci bani și la bloc. Hai să explicăm scenariul ăsta, că este foarte interesant. Da. Se uită și colegii cu ochii mari. Logica e așa. Cu toți avem balcon. În străinătate v-am mai arătat că se vând deja panouri fotovoltaice de balcon. Că le punem pe balcon, că le punem pe acoperișul blocului, împreună cu asociația, secundar. Avem locuri unde să punem așadar panouri. Bun. Pe lângă panourile alea nu au nevoie de un echipament complicat, le atârni, le legi la siguri și se bagă direct în priză. Da. În priza din casă. Și tu poți să injectezi curentul prin priză. Până la o limită, că priza aia nu poate să ducă teoretic mai mult de 3,5. În realitate, tu nu o să sari niciodată de 1 kW și ceva când vrei să bagi din fotovoltaicele de pe balcon direct în priză. Așa este. Este varianta cea mai simplă pentru cei mai mulți dintre noi. Ai o priză lângă balcon, pui panourile, bagi în priza aia, mai departe de acolo însă lucrurile trebuie un pic rezolvate cu un pic de tehnologie, astfel încât tu împreună cu vecinii să vă puneți la oaltă și să deveniți o micuță comunitate de energie care să aibă și o baterie, corect? Da, așa e. Practic noi instalăm yellow box-ul de care legăm un contor care e în tablou și atunci noi putem să zicem ține curentul acolo pe zero, adică nu fă export, de exemplu, și atunci automat tot curentul o să-l tragă bateria.
Mai putem Unde pune punem bateria aia? bateriile, de exemplu, acum la un coleg cu care testăm acum sistemele, o punem direct pe balcon. Se pot pune baterii de exterior, cei care nu au spațiu, sau se pot pune și în interior, într-o baracă, dacă au, într-o debara, dacă au Deci, oameni. un vecin sau mai mulți pot să aibă pe balcon sau într-o baracă sau într-un spațiu anex al blocului o baterie a clădirii. Discutăm cu asociații unde punem panouri și pe bloc și mai sunt uscătorile astea vechi care erau pe vremea comuniștilor și acolo e loc să depozităm și bateriile. Bine, noi putem să le punem și în exterior, dar recomandăm să fie un pic acoperite. Mai putem pune un Elo Box pe intrarea principală din bloc și putem crea o comunitate de energie, un bloc întreg. Și atunci oamenii să folosească energia și să poată să plimbe unii de la alții energia respectivă în asociația de locatari. Sau, cel puțin, să asigure utilitățile, adică factura care o plătește fiecare la asociație să scadă foarte mult prin faptul că curentul, energia e produsă de către panourile de pe bloc. E o revoluție chestia asta. Mie mi se pare că suntem în fața unei revoluții în care vecinii se pot pune împreună la un loc într-o chestie de genul ăsta, cumpii de tehnologie, ne producem, ne stocăm și apoi ne consumăm propria energie și chestia asta va deschide o discuție mai ușoară despre un viitor în care poate începem să ne și încălzim cu astfel de soluții electrice. Astfel încât să scăpăm cu totul de dependența de gaze și de tot felul de furnizori. Și aici la încălzire avem o soluție care e legată de piața de balansare. Știu că e un picuț mai complicat, dar piața de balansare, pe scurt, când e supraîncărcată rețeaua, plătește pe cineva ca să absorbă energia. Gândește-te dacă toți clienții care avem noi la Yellow Grid le-am sincronizat încălzirea electrică din pardoseală, pentru că e considerat ca și consum. Și atunci nu doar că nu plătești energia cu care te încălzești, ești plătit pentru că ai încălzești casa prin rețea. La Fantastic. fel și cu aerul condiționat. De asta zic că... Dar trebuie să-l explic oamenilor. Da. Există situații când rețeaua are prea multă energie. Se ridică tensiunea din rețea și atunci energia trebuie scoasă. Nu poți să lași în rețea mai mult curent decât se consumă. Pentru că se ridică tensiunea și există riscul ca atunci, la blackout e când nu ai destulă. Când ai prea multă, risci să ia foc, să sară siguranțele peste tot. Și atunci cineva trebuie plătit să scoate energia. Așa funcționează rețelele în toată lumea. Cum ar fi să fii tu plătit, să tragi curentul din rețea și să-ți încălzești casa? Exact. Sau să-ți încarci mașina, sau să încarci bateria blocului. Exact. Consumul sau stocarea, din punct de vedere consumul, încălzirea, de exemplu, sau stocarea în baterie, din punct de vedere al rețelei, e consum. Deci tu, practic, poți să fii plătit dacă încarci bateria, dar dacă nu ai destulă baterie, că de obicei supraîncărcarea apare când e mult soare afară și atunci de obicei bateriile sunt pline, tu poți să pornești aerul condiționat. Acum sunt pompe de căldură în care poți injecta lichid rece în pământ ca să poți după aia să-l folosești seara. Putem să integrăm boilerele. Dispozitivul Yellow Grid, de fapt, e un dispozitiv care comunică cu toate aceste device-uri prin portul serial sau TCP, practic prin rețea, și noi le putem controla în așa fel încât să aducem beneficiu persoanei respective. Și cu timpul o să folosim agenți care iau deciziile astea pentru tine. Bineînțeles, le poți controla tot. Da, noi cumva ne ferim că de 20 de ani facem IT și atunci nu dăm AI, denumirea AI la orice lucru care stă într-o cutiuță. În schimb, algoritmi de machine learning, de predicție, algoritmi care practic iau sute de mii de necunoscute și le procesează și le transformă într-o soluție pentru casa omului. Vrem să facem pe partea de AI un chatbot care te ajută să nu fii confuz cu meniurile și opțiunile care o să le ai la noi. Deja am vorbit foarte multe astăzi și poate lumea o să fie un pic confuză câte are la dispoziție și atunci noi vrem să ai un agent pe care poți să-l întrebi și îți explică ce ai la dispoziție fără să trebuiască să cauți în toate meniurile din aplicație. Bineînțeles că o să dureze 6 luni, un an, 2 până avem tot, dar am început bine. Avem un VPP funcțional, tranzacționăm și obținem un beneficiu real clienților noștri. De la început, la prima noastră discuție până astăzi, proiectul a devenit așadar un jucător pe piața de energie, unul mic, dar e un început. Și acum probabil v-a fugit ochii la cutiuța asta, arată ca un gadget, e foarte fain lucrată. Hai să le spunem oamenilor ce face cutia Yellow Box. Cutia Yellow Box, practic e noi spunem un gateway, o intrare în cloudul Yellow Grid. Când se comandă, adică oamenii și-l pot instala singuri. Majoritatea îl comandă de la noi și îl instalează pe sisteme existente.
când comandă acest dispozitiv, el o să vină cu un cablu mufat de noi pentru invertorul pe care îl are. Okay. De acolo încolo, doar îl bagi în priză, bagi cablul în invertor și ne suni. Ne suni pentru că trebuie să-l activăm. Plus să ne asigurăm că el îți merge, adică avem o echipă de suport care vorbește cu lumea, verifică dacă e conectat, facem niște teste, citim bateria, capacitatea, facem un import-export. Dacă toate lucrurile merg bine, trimitem actele de înscriere la noi la furnizare și 3-7 zile durează până când devine client la noi la furnizare. Și cu dispozitivul respectiv, practic, el intră în VPP-ul. Întâi avem un VPP de test, unde testăm toate sistemele, apoi intră în VPP-ul de furnizare. VPP-ul de furnizare, cum funcționează? Noi, practic, centralizăm toate sistemele respective. Acum am ajuns undeva la 2 MW oră stocare. Cu algoritm de predicție de vreme, noi intuim producția care o să fie pe ziua următoare. Și sunt două piețe importate de energie. Piața de ziua următoare, unde punem ofertele în funcție de cât credem noi că o să producă sistemele comparativ cu ce o să consume oamenii. Rezultatul primim la ora 2 pentru ziua următoare. Dacă am ratat anumite intervale, mai avem piața intraday, în care noi putem să mai reglăm. Adică, practic, avem pe cineva care urmărește tot timpul sistemul și noi putem reacționa cu până la o oră înainte de emisia de energie să tranzacționăm pe piețe. Și am obținut rezultate bune pe septembrie, de exemplu, care a fost chiar prima noastră lună. Prețul mediu la consum a fost de 0,42 de lei pe kilowatt. Bine, ce adaugă taxele de distribuție, în schimb față de... 0,42 este sub cea mai bună ofertă din piață, din ce am văzut eu. Da. La Hidro cred că e 45. Iar la PPC au o chestie, ofertă tot așa cu 0,45, dar niște condiții și acolo. Da. Iar la export am obținut 0,71. Bineînțeles, rezultatele astea putem să le îmbunătățim și sunt rezultate pe sisteme bine dimensionate, adică deci, 20 kW. Cei din Yellow Grid au cumpărat energia cu 0,42 și când au vândut-o cu 0,71. Da. E un lucru care lumea iarăși nu-l înțelege la compensarea cantitativă. Compensarea cantitativă înseamnă că practic energia pe care o exporți cu cea care o imporți se compensează, se anulează, adică e același preț. În schimb, la noi nu. Să zicem că ai consumat 1000 de kW, un megawatt, și dacă ai exportat un megawatt, nu e zero la noi. Pentru că pe 1000 care ai consumat-o plătești 0,4, pe 1000 care ai exportat-o plătești 0,7. Și asta e o diferență mare care încă lumea nu înțelege. Primești de așa. Da. Îmi trebuie chestia asta urgent. Adică eu chiar am zis că voi intra și acum că în sfârșit funcționează, pot să vă anunț că da, intru într-o comunitate de energie, așa cum am promis, și voi testa, voi vedea pe pielea mea, pentru că am auzit că ați plătit deja primele facturi. Da, acum plătim facturile pe octombrie, pe septembrie le-am plătit deja, lumea e mulțumită. Avem 5, 6, 7 clienți care aducem pe zi. Avem 1000 de device-uri în birou la noi pe care în curând o să plece destul de multe către oameni. Suplimentăm și cu cei care își fac parcuri de 200-400 și cu micile afaceri. De ce? Pentru că noi tot timpul căutăm să ținem rețeaua noastră Yellow Grid în balans și atunci avem nevoie și de entități care produc mai mult sau care au un business în partea asta de producere de energie sau cei care consumă mai mult, gen fabrici care au nevoie de energie la un preț. Deci nu aveți nevoie doar de clienți casnici ca noi? Nu avem. Noi încercăm să ajutăm pe toată lumea. Cum spuneam, modelul nostru de business, noi practic aplicăm un comision doar pe beneficiul pe care îl aducem clienților. Adică dacă ai un preț de listă de 50 de bani pe kilowatt la export la noi, noi taxăm doar cei peste 50. Adică dacă l-am vândut cu 1000, noi taxăm 25% din diferență, adică cei 500 până la 1000 și atunci tu beneficiezi de 75. Profităm împreună. Profităm împreună. De asta spuneam că dacă nu ne facem treaba bine, atunci nu suntem plătiți nici noi. Și atunci pentru noi asta e motivația principală, e să aducem un beneficiu tuturor ca să putem să avem și noi un beneficiu. Eu mă uit la gadgetul ăsta totuși mai am întrebări. Da. Așadar, pun cutiuța asta lângă invertor și lângă sistemul de baterii. Da.
În tablou? Nu are legătură cu tablou, e doar un dispozitiv, el se instalează practic, se poate instala pe exterior, așa îl instalăm cu fața, cu antenele în jos. Da. Și aici, practic, doar îl alimentăm cu un USB-C. Noi trimitem încărcătorul în cutie, deci nu e nicio problemă, dar poate fi alimentat cu orice mai mare de 20 de W. Okay. Da? Aici avem internetul în cazul în care nu este semnal bun pe mobil, dar noi avem un nanoSIM. Ele vin cu nanoSIM-ul de la noi, practic, ca să evităm probleme gen s-a schimbat parola, s-a schimbat furnizorul, să existe independență. La securitate foarte bun, pentru că noi avem un APN privat de la cei de la Orange. Securitate foarte bună. Și aveți propria voastră rețea virtuală. Da, și avem propria noastră rețea virtuală. Cutiile astea nu intră pe internet, practic e o rețea închisă, nu poate cineva să intre pe dispozitivul respectiv. În caz în care nu merge SIM-ul, atunci da, putem să-l legăm la internet, prin cablu de date. Iar aici RS485 și cablu de comunicare cu dispozitivul. Noi putem să legăm până la 255 de dispozitive pe portul respectiv. Este o tehnologie, se numește daisy chaining și putem lega invertoare, pompe de căldură, contoare, absolut până la 255 de dispozitive și fiecare are o adresă și putem să citim și să procesăm datele respective. Și atâta tot. Și să dați și comenzi. Să dăm și comenzi, da. Apoi, cum ziceam, ele intră în VPP și primesc comenzi automat. Practic, când să nu dea în rețea și când să dea în rețea. Și când noi detectăm, de exemplu, acum lumea consumă mai mult curent, le cumpărăm curent și atunci, practic, o să aibă intervale în care se încarcă bateria din rețea când e energia ieftină. Cu cutia asta știi așadar cât consumă oamenii, cât produc, cât pot stoca și din toate chestia să faci un business. Da, în primul rând ei știu, adică aduce o claritate destul de bună. Noi avem o aplicație de mobil, aplicația EloGrid, în care lumea poate să vadă absolut în fiecare moment ce anume se întâmplă cu sistemul, cât costă energia care o importă, cât costă energia care o exportă. Și pentru noi, ca și agregatori, noi avem puțini oameni în România, cred că nu este nimeni care are date reale în afară de distribuitori, dar ei nu le folosesc pentru a înmagazina energia sau a emite energia. Și noi, având aceste date, pentru că lumea înțelege ce facem noi aici, putem să obținem rezultate mult mai bune și pe piața de tranzacționare. Pentru că suntem mult mai puțin debalansați, să spun așa. Dacă ați înțeles un sfert din ce ați auzit astăzi, e un început foarte bun. Dacă vreți să înțelegeți mai mult, mai ascultați încă o dată. Apoi, dacă vreți să aprofundați, există și site-ul yellowgrid.ro. Mai avem și alte discuții aici. Vom mai reveni asupra întregului proces. Dar dacă vrem să facem revoluția asta, trebuie să înțelegem regulile acestei lumi noi, în care dacă vrem să ne luăm energia în propriile mâini, trebuie să începem de undeva. Și avem nevoie așadar și de astfel de tehnologie și e mai bine să o facem împreună. Ca un fel de cooperativă, să-i spunem pe șleau, că până la urmă, că zicem comunitate, că zicem cooperativă, cam tot acolo ajungem. Nu e o chestie socialistă, dar poate fi o chestie socială, care funcționează în capitalism. Nu o să vă vine să credeți. Cătălin, îți mulțumesc! Mulțumesc, George! Să ne auzim cu bine! Să ne auzim cu bine! Veștile sunt foarte bune și sper să revenim în curând cu impresii după ce mă bag în comunitate și vreau să trag în sfârșit profit. Nu o să vină să credeți, eu încă nu am scos profit din curentul pe care îl bag în rețea de ani de zile, dar cred că a venit vremea. Cam atât însă pentru astăzi. Încă o dată, pentru mai multe resurse ai link-uri în descriere. Află mai multe despre ce înseamnă aceste virtual power plants, comunități de energie, ce înseamnă să fii prosumator și de pe canalul Case Bune. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare, să vă fie numai bine!